Salut! Astăzi a venit rândul instalării hotei, o hotă Electrolux și vă voi îi da un pic pas cu pas ce ar trebui să faceți dacă n-ați mai făcut asta. Sincer, eu am instalat doar o hotă încastrabilă, e prima dată când instalez o hotă decorativă. În primul rând, se dă o gaură. Pentru hota asta am avut nevoie de o gaură de 150. Chemați pe cineva cu carota, nu dați găuri cu burghie sau cu... nu merge. Vedeți cât de frumos se dă gaură cu carota. E un aparat special care și aspiră, nu vă lasă deloc praf, mizerie. Și totul rămâne în interiorul aparatului, în carotă. Inclusiv acel capac de polistiren care a fost lăsat acolo. Bun, deci... Fiindcă hota este de 150, are ieșirea pe 150, veți avea nevoie de o gaură pe 150. Dacă aveți deja data gaura de 120 sau nu găsiți pe cineva cu carotă așa de mare, există în pachet o reducție la 120. Dar eu v-aș sfătui să nu gâtuiți ieșirea și să puneți 150. Aveți nevoie de un burlan. Eu am cumpărat un burlan din acesta flexibil, e mai ușor de lucrat cu el. Se poate monta și un burlan rigid. Asta automat o să facă cotul, el este și extensibil. O să trebuiască să-l fixați cu un colier sau cu o bandă adezivă. Se poate folosi, eu cred că o să folosesc, fiindcă n-am găsit colier așa mare, o să folosesc o bandă adezivă de aluminiu, care se lipește foarte bine, am folosit-o în trecut și e un pic mai scumpuță, de la Sica, mi se pare, se găsește în Dedeman sau orice magazin de bricolaj. Deci trebuie etanșat asta. Afară se cumpără o grilă potrivită pentru dimensiunea burlanului, eu am luat pentru 150. Ar fi ideal ca în spate să etanșați cu un pic de spumă poliuretanică. Nu știu dacă e obligatoriu, dar eu cred că o să fac chestia asta. Tubul ăsta se poate tăia foarte ușor cu un cutter, deci nu e problemă, nu aveți nevoie de fiere strău sau așa. Cu hota vine un tipar care vă ajută să dați găuri. Deci ăsta se pune pe perete, pur și simplu tiparul de hârtie și se dau semnele, se dau găurile. În special hota asta are nevoie de destul de multe găuri. Găurile astea au fost pentru când a prins mașina de carotă, de carotaj, dar găurile hotei sunt astea, deci avem așa, astea, pe asta se fixează inițial, mai sunt două găuri aici, două găuri în lateral, care se fixează dând la o parte grilele de sub și bineînțeles mai e una pentru fixarea cadrului tubului care este telescopic. Deci asta se va fixa sus aici, se fixează cu niște șurubele de metal micuțe, există aici în set, uite-le, și se fixează de undeva de marginea asta, aici și aici. Acea bucată de metal va veni aici întâi, deci el se așează pe profilul metalic, apoi se dau găurile, se prind șurubile astea și la final o să vină șurubul undeva ăsta și ăsta, care sunt pe laterale. Deci destul de multe șuruburi. El vine în pachet cu niște dibluri. Părerea mea că nu se pretează deloc la cărămida cu goluri care se folosește în România. O să vi se învârtă, o să vă iasă, nu-i bine. Folosiți niște dibluri speciale pentru cărămidă cu goluri. Dibluri mai scumpe, nicio șansă. Și încercați să cumpărați dibluri care au opritor, pentru că altfel o să vi se învârtă. În momentul când a dat gaură, efectiv a intrat ca în brânză. Deci e o gaură în perete. Priza o face o dimensiune foarte mică de cărămidă. Bun. Culmea, șuruburile sunt astea cu care vine, sunt stea. Așa că trebuie să aveți un bit stea, ceea ce e un pic mai ciudat. Dar dacă aveți o trusă, o să găsiți. Adică așa ceva.
Cred că se focalizează. Da, ceva de ce se înțelege. Deci stea în 5 colțuri. Bun, și în rest, cam asta e. O să revenim cu detalii cum o să arate hotel la final. Așa, bun, am conectat tubul. Ăsta vine prinsă cu urechiușele astea. Se dus fac șuruburile, sunt tot stea. Deci, asta e. Ceva de genul ăsta și se strâng. Până la urmă, n-am găsit bandă de etanșare de aluminiu, dar am găsit un colier de 150 și am pus colier. Asta se strânge cu o șurubelniță. E destul de simplu de folosit. Așa și așa arată la final